Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Ca de obicei, și am descoperit ceva foarte interesant. Acum, intrăm la astea și apăsăm aici. Aici, unde găsim tot felul de chestii foarte interesante. Și am intrat. Deci e foarte interesant. Să așteptăm. Să vedem. Uite asta. Deci, când am văzut, m-am uimit. Mi-am venit să cred. Adică, să vedem. Aici, ce vedem? Două diamond. Deci, acum nu știu cum să vedeți. Dar eu am băgat lumea. Acum nu pot să eu. Am băgat-o. Dacă vreți, cred că știți cum se numește. Ce? Spere? Spere. Deci e foarte șmecher. Deci dacă vreți să o luați, cum vreți, de fapt. Acum să ne facem sabie de diamond. Hai să dau la. Așa. Să nu fie mobi. Pe normal. Au. Deci e următor. Și ne face sabie de diamond. Îmi place să fac așa. Cocoșul cu sabie de diamond. Vă pune în câine. Cocoș. Asta deci mi se pare foarte interesant, adică, uite, o să-mi fac și un cal. Haide, lasă-mă, mămică, lasă-mă și pe mine. Am înțeles de mine, haide, te văd eu. Bă, te văd eu. Haide! Bă, e chiar nice. Da, râzi. What? Asta nu știam. Unde? Vreau un cal acum. Nu chiar am cum am doresc un cal. Asta nu vrea. Deci uitați. Haide, cuțul. Cuțul bun? Cuțul bun? Ești bun? Da. Hai să căutăm un cal. Hai că noi suntem boși, așa, mergem prin căl. Ei, poate să vrea, dar e cam la fel ca celălalt. Deci, să sperăm că vrea. Haide, căluțul. Di, căluțul. Haide. Haide, știu că vrei.
Oh, da, așa se făceam. Haide, cuțu. Gata? Da! I love my country. I love my country. Oye, cam sunt bogat. Deci cine vrea poate să facă asta. Dâng, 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 dâng. Hai, iubi. Haide. Căluțu, hai că poți. Hai că poți. Știu că poți. Știu că poți. Așa, ce acolo. Uite ce am eu și ce ai tu. Dacă tu n-ai făcut, ești rău. Din păcate m-am blocat. Vezi ce fac pintante? Ia de aici. Ia de aici, căcată. Căcată. Peste ce acolo? Haide, nici acum, hai că duci, hai, știu că poți. Așa, hai, acum, hai, nu vrei, aveai chiar, rușine să-ți fii. Nu. Cai, adică, bine, sunt de mult. Dar nu e interesant. Adică cine s-a gândit? Bine, pe calculator sunt. Da, și dacă nu știați, sau făcut, poți să mergi în end. Iubi. Au, căluțul meu frumos. Și cam atât cu episodul ăsta. Am vrut să vă arăt ce am descoperit și să dați un like dacă vă place. Cam asta a fost. La revedere!